eu să te ajut cu ceva de îmbrăcare și de încălțat, corect? Da. Uite, să facem în felul următor. Ce ai și zis tu că ai pergare, ești roșu asta de la tensiune și la soare? Da. Sincer, am șizofrenie, am stat la codul în spital aici. Eu cu asta nu mă râd, Doamne ferește, eu mă râd ce. Ok, bun. Să facem în felul următor. Uite, eu filmez. Am o cantitate de oameni care mă urmărește, așa câteva sute de mii și milioane de oameni, da? Uite, cum îți spuneți ea? Cristina. Domnișoara Cristina. De unde ești? Talmaza Ștefan Vodă. Talmaza Ștefan Vodă. Ai telefon? Telefonul ăsta a Uite. stricat. Eu am făcut video. Eu postez video. Da. În timp de 24 de ore, tu mâine fix la ora asta te apropii și eu îți spun lumea în comentarii și o să scrie. Dacă lumea în comentarii scrie ajută, e merită și nu amăjește, eu pe tine te ajut. Dar dacă lumea scrie în comentarii opusul, toate actele și așa de. ce acte? Hai să vezi certificatul de deces cu decedat băieții toate. Serios? Serios, ia și nu departe. Cum credeți? Mai vine înapoi? Eu cred că nu mai vine înapoi. O să aduc să aduc certificatul de deces cu un murit, nu știu, mai scurt. Înapoi cred că mai vine. Ok, o cunoașteți cine e?